Bună ziua, eu sunt Andrei și am revenit cu un hack pentru CS. V-am zis că o să fac unul. Așa. Vă trebuie CS-ul, hack-ul acesta, imediat că l-am dezarhivat aici. Acest hack. Și acum intrăm în CS imediat. Intrăm în CS. Unde ești? Aici. Și cum am intrat în CS, deschidem hack-ul. Nu știu dacă hack-ul este pentru 32 de bit sau 64, dar mie merge. Sper să vă meargă și vouă. Imediat să mi se deschidă. Se deschide mai greu când filmez. Am lag.